bravo, bravo. Zidul Morții. Efectiv Zidul Morții. Am zis eu stânga, da? E bine. Stânga e mai bine. Ce poartă aia care înseamnă că e nasoală? Mai sărb de pe unul pe altul. N-ai ce să faci, uite și aici. Deci pe mijloc. Opa, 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 fuge spatele. Fuge, depinde cum pui frâna. Ia să vedem aici cum o controlăm. Un pic umedă, ține aici un pic.
face bandă. Uite aici nasol, aici ziceam de buștenește. Le-am zis ia pe stânga, uite pe aici. Într-adevăr, e mai bine pe aici. Dar nu știi cât te ține. Aici te duci cu tot. Așa le-au ăsta. Vrei să o iei pe aici? Hai bagă-te. Că mă dai în partea asta. Bagă-te. Bagă-te, bagă-te. Dacă ai viteză te duci. Hai și tu că merge. A, bine, te-ai oprit acolo. Ia-o încet atunci, las că nu mai contează. Mai bine pe control așa că nu mai... E destul de urât aici, știi? Ăsta e singurul mai nasol așa, restul nu mai e. Ăsta a fost. Și într-adevăr a trebuit să mă dau jos. N-a... Bagă-te în stânga mea, să te duci mai tare. Așa. Ce, mai e ceva nasol acolo? Hai, noroc, băieți! Gata! Go, go, go! Salut, băieți! Du-te, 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 du-te! Bravo! Aole, ce, să nu zici că te-ai lovit. Fie era să fie, știu ce. N-ai luat magneziu. Întinde piciorul așa ca la fotbaliști. N-ai bit-o mai acum la sfârșit, mai avea un pic. Hai ne-ai bit scârcei ăștia. Te apucă cânțelul meu, mai dragă. I-am băgat două magnezi aseară, două astăzi. Și uite că m-a ținut cât de cât. Hoi, Doamne.
naibii furcă. Dacă nu i-am băgat ulei de la de furcă, scârție ca naiba. I-am băgat ulei de la, normal. Am curățit eu bine, dar degeaba. Eu ce mă... M-a scârțit tot drumul. Adevărul că cârceia sunt groaznici, frate. Nu m-am mai confruntat cu... Aoleu! Acum vreo două curse care am fost, am pățit-o și eu. La Ponoare. De fapt, da, acum două, că ultima am fost la Lotu. Pe ultima bogată de asfalt m-au luat niște cârcei la Ponoare acolo, la Podul Dumnezeu. Am mers așa ușor, ușor, vreo 10 minute pe lângă ea, m-am întins piciorul, încet, încet și a dat drumul. Zic să văd acum cum o fi când mă urc pe ea, știi? Că e alt tip de mișcare, atunci e, știi? Și asta mă se facă, ne ia cârcei, când băgăm pushbike mult și formă ne mai băgăm pe ea, știi? Aici ne încordăm mușchii când sunt nenorocirile, l-ai văzut cum gropile alea. Să fim atenți să nu le luăm. Strângem din fund tare. Ei, Doamne. Hoi, Doamne. Ce zici? Am venit la concurs, ne-a antrenat. Ei, lasă-mă. Ce ne-a antrenat? Lasă că e bine, uite, știi, în primii 30. Cam înțeles că vreo 50 la tura lungă. Hai să le facem loc. Vedeți că voi mai faceți un ocol aici, lați la dreapta un pic și pe mă veniți din stânga cumva, știi? Ca să intrați prin poarta aia. Probabil că au pus și ei pe cineva aici la chestia asta. Ia zi-mi ce e aici. Mergi. Aici o să vină iară coborârea și e ok. Mai fim atenți la gropile astea. Aici pe unde dracu mai luăm? Hai pe acolo. Pare mai mic. Nu mergea pe ea? Hai că merge. Mai bine, așa ai dreptate. Mai sigur. Uite, băiatul a fost cel mai inspirat. S-a băgat pe sub pompa acolo. Așa m-am băgat eu când am venit. Am luat toți brazii aia.
Și aici ne băgăm. Ia uite, frate. Ia. Și a rămas ăsta în groapă aici. Ce de fum a lăsat. Hai, bagă-te. Așa. Ia-o în dreapta, uite că merge aici. Merge pe lateral pe aici. Ai. Asta că ne-a băgat ăsta cu mașina apa, știi? Câtă poluare face, frate. Ea e bună, că ne ajută dacă Doamne frește ceva, dar poluare multă, bă, dă-o naibii. Nu e deloc în... Ia uite ce am răhățit pe aici. Aiurea rău de tot. Aiurea m-am băgat. Ai. Ușor, că e păcat pe... Op! Bine că n-ai căzut pe tot în ea. După aici era perfect, în dreapta. E adevărat, dar de ce să te uzi acum la final? Așa, fetița mea. Destul de multe grupe aici, pline cu apă. Utilajele astea forestiere, grele probabil, astea produc.
Gata, s-au terminat băieți. Da. Uite că m-am mâncat în fund și apă aici. Să nu intru până apa, am luat-o mai rău până. Hai noroc, băieți. Da, știu, nu, că eu i-am fotografiat doar. Aici am venit eu. Ei se duc acolo. Eu nu, eu mă duc aici. Aici așa. Uite pe bordura asta am coborât. Mi-aduc aminte. Uite, așa facem. Aici se duc ciurugile astea. Asta e. De ce să ne agităm? Aha. Aici arată clar că nu trebuie în stânga, în dreapta, pardon. Aici te som, în stânga. Are ceva lungime și asta. Thank you.
ca multe. Mă place. Să le cunoaștem. Eu te na belea. Da, urmă acum. O bucată de asta de viteză. Hai noroc! Eu le-am făcut poze. Mă întorc înapoi. Pe aici e cabana, nu? Da, da. I-am luat cam pe toți. Acum ce au mai rămas?
Avem vreun loc unde să răspălăm ceva? Da, sus acolo. Ah, bravo. Ia uite ce bine. Unde e clădirea asta, da? Aici, aici, spatele cipului. Ah. Ne pregătim să-l primim cu orale pe un nou concurent care trece linia de finish, cel cu numărul 106. Pintea Nicolae din Sfântul Gheorghe este cel care tocmai a trecut linia de sosire. Unde e cișmeaua aia, unde se spală? Alți doi concurenți trec linia de sosire, numerele 107 și 105. Bravo, felicitări pentru izbânda voastră. Ovidiu Vârstă din Sfântul Gheorghe și Daniel Roman din Buzău.